Hai, bună! Astăzi am revenit cu un nou video. Am crezut că nu mai am postat așa de mult, nu mai am postat de mult timp și am zis că să mai fac din videouri. Așa, astăzi să facem mâncare pentru păpuși. O să avem nevoie de o linie, o foaie albă, un pix negru sau albastru și un foarfec. Acum o să trasăm cam cât este acest... Uitați-mă dacă se vede husa, se plimbă un pic. Așa, cam cât este linia și o să facem toată foaia. Să dăm drum. Cam așa și o decupăm. Cam așa ceva. Și va trebui să o facem ca un evantai pe toată. O să vă iasă cam așa și partea care ne-a rămas și nu mai putem să o îndoiem, o tăiem. Apropo, aveți nevoie de niște axibilduri. Așa. Cam așa o să vă iasă. Și acum o să luăm un axibild. Dacă nu faceți cu scoci, eu o să le iau pe acesta. Uitați-mă. Și o să lipesc oriunde vreau. Stați așa. Să țin cumva. Nu-i bun. O să-l lipesc în față, unde vrem, într-o parte sau în alta. Cam așa. Și să ne iasă așa. Bun, părțile astea, ca vedeți că sunt așa, o să le tăiem. Cam așa. Și după care lipim un axibil să nu fie simplă pagina. Mi-e super caietul și puteți să-l desenați. Eu o să-i fac înăuntru, ăsta o să fie de română. Și haideți să vă arăt cum să-l desenați înăuntru. Uitați-mă un pic, mi se vede husa. Haideți să începem. Cam așa, eu nu am scris tot decât 2 pagini. Pe partea am scris mai mare, pe partea mai mică și o să-l fac de română. Scrieți aici română în față și cam atât. Nu uitați să dați like, un com, un share și să vă abonați. Ne vedem în următorul video. Pa, pa!